Un weekend de adio. Comedie de Marc Gilbert Sauvageon. Versiune radiofonică de Angela Plati. Interpretează Radu Beligan, Sanda Toma, Ștefan Iordache, Melania Cârje, Tamara Buciuceanu. Regia artistică Dan Puican. Hugh, te rog, nu mai fluiera. Dă-mi voie să mă concentrez puțin. Dacă înaintez cu pionul, îmi descoper regele. Dacă îmi duc calul înapoi, pierd ultima tură. Poftim, gata, iar ai câștigat. Da, scump, o să zic cu tine, mat în 2 timp și 3 mișcări. Ești umilită, dezonorată și toate celelalte. Și când mă gândesc că-ți luasem dama la mișcarea 8-a. Nu mi-ai luat-o, Liz, ți-am oferit-o. Și am câștigat în clipa când ai primit. Sacrificiul damei e una din cele mai vechi capcane, era așa. Ei, îți dau revanșa. Mulțumesc că mi-ajunge. Cât e ceasul? Abia miezul nopții. Ora ideală să mai bem în păhărel. Ce vrei, whisky, gin tonic, altceva? Whisky. Mulțumesc. Ascultă, Hugh, de ce joci tu așa de bine șah? Dar nici nu joc, draga mea. Sunt imbatabil la șah. Ceea ce cu totul altceva. Ești pur și simplu enervant. Și pe urmă astă seară tu nu ți-ai făcut jocul tău obișnuit, trebuie să recunosc. Mă simt puțin obosită. Asta o să te înveți minte să mai faci 100 de kilometri duși întors cu mașina în aceea zi, numai ca să te lași masacrată de o bandă de șarlatani. William și Cleo nu sunt șarlatani. Au cel mai bun institut de cosmetică din Londra. Și în orice caz aveam o oră, nu? Din fericire, pentru că să știi că era o lume nebună. Mai ales pompieri, presupun. În pompieri? De ce pompieri? Din cauza incendiului, draga mea. Incendiu? Păi credeam că l-ai observat. După cum au anunțat la radio, au trebuit să evacueze clădirea. Liniștește-te, Liz. Se pare că eu sunt singura victimă. Îmi pare extrem de rău, Hugh. Ei bine, ar fi trebuit să-ți mărturisesc totul de la început, dar... Dragă, lucrez la radiodifuziune. E foarte normal ca radioul să mă anunțe că te-am pierdut, nu? Și cum se numește câștigătorul? John Brownlow. Îl cunosc? L-ai văzut prima oară, în același timp cu mine, la dineu de la ambasada ciliană în martie, exact acum 3 luni. Dar ce e, cilian? Ei, asta e bună. John e englez. Este în seara aceea, aveai în dreapta ta un uruguaian și în stânga un paraguaian sau invers. Unde dracu era englezul ăsta, că eu nu l-am văzut? Drept în fața mea, în spatele sfeșnicului. Nu-i vedeam decât ochii. Așa. Și ce face dumnealui în viață după ce termină de privit nevestele altora pe deasupra sfeșnicilor? Operații de bursă. E agent de schimb. Mă aduc aminte, găriganul ăla cu jabou de dantelă. El. Află că și mie mi-a plăcut. Îmi spusese că emisiunile mele de la radio erau singurele care îl făceau să râdă. Și e adevărat. Te găsește foarte comic. De altfel, toată lumea te găsește foarte comic, Hugh. Dar să vezi de acum înainte. Presupun că ți-a telefonat a doua zi, nu? Timp de 40 de minute. Vreau să luăm masa împreună. Am refuzat 18 zile. Frumos, dacă te gândești că la Hastings armata engleză n-a rezistat decât 12 ori în fața lui William Cuceritorul. Pe scurt, ai sfârșit până a lua masa împreună cu el. Și când te-ai prăbușit definitiv? Hugh, dacă prin asta înțelegi că eu și John... Doamne, tu nu poți concepe o întâlnire decât... E bine, nu, Hugh. Să știi că de data asta este mult mai grav decât crezi. Spune-mi, te rog, Hugh, când ai început tu să bănuiești? Prima oară în viața mea când te-am văzut în spatele teșgherii la nenorocita aia de sărbare de binefacere în mijlocul naturii. Îmi spuneam că erai prea frumoasă numai pentru mine, dar că merită să încerc. Atunci ți-am cumpărat 2 șunci afumate ca un idiot. Și după aceea tu n-ai mai avut nicio bănuială, nicio neliniște? Nimic, timp de 15 ani. Până săptămâna trecută, când domnișoara Forsyth, secretara mea, mi-a spus că te-a văzut în ajun într-o agenție de voiaj escortată de... Stai să-mi aduc aminte cuvintele ei, de un fel de Apollo cu ochi de jar. Cum tu îmi spusesești că în ziua aceea te duceai la cinema cu prietena ta Margaret, m-am trezit brusc nas în nas cu un enorm semn de întrebare.
Și ochii de jar ai flăcăului în chestiune nu erau în măsură să mă liniștească. Dar în 15 ani de căsătorie nu ți-a venit niciodată ideea că asta ar fi putut să mi se întâmple. Bineînțeles, asta nu intra în preocupările tale, nu-i Ce așa? vrei, dragă, întotdeauna am crezut că eu eram Apollo. Tu nu te-ai întrebat niciodată oare de ce m-ai găsit plângând pe bancă în fundul grădinii? Am crezut că plângeai de fericire sau de emoții. Anul trecut în Finlanda ai plâns cu hohote în fața unei aurore boreale. Și atunci ai presupus foarte natural că văzusem una și la marginea Londrei, Nu, nu? dragă, dar ai fi putut vedea altceva. Niște pisoi sau un cățeluș. De fapt, ce văzusești, draga mea? Îl văzusem pe John Brownlow, Hugh. Și acceptasem să iau masa cu el a doua zi. Și nu știai cum se va termina, înțeleg. Trebuie să fie groaznică incertitudinea asta. Te rog, păstrează-ți spiritele pentru microfoanele tale de la radio. Dacă tu ai fi făcut atunci cel mai mic gest, în ziua aceea nu m-aș fi dus niciodată. Nu ceream decât asta. Dar eu... Atunci trebuia să te interesezi mai mult de mine. Dacă ai ști cum am rezistat 3 săptămâni. Aveam senzația că sunt pe marginea unei prăpastii, cuprinsă totodată de groază, dar și de dorința de a cădea. Tu în timpul acesta continuai să fii tipul cel mai hazliu din tot BBC. Dragă, nu puteam să ghicesc că agentul să le schimbă, să dădea amețel, doar mai văzusești bărbați. Da, dar nu-l văzusem încă pe el. John Brownlow are reputația de a fi unul dintre cei mai atrăgători bărbați din Londra. A fost însurat de 3 ori și de 3 ori numai cu femei splendide. Mă întreb dacă domnișoara Fawcett a fost chiar așa de inspirată să intre în agenția aceea. Apropo, de fapt, ce căuta ea acolo? S-a hotărât să-și petreacă vacanța la Florența. Probabil că o veți întâlni, se gândise să ajungă până la Roma. De ce o vom întâlni? Păi, n-ați reținut locuri pentru Roma? Nu eu. John are de tratat o afacere acolo, pleacă singur. Singur în 2 paturi? Nu-l văzusem chiar așa de voluminos. Hugh, ești infernal. Bine, ai câștigat. Plecăm împreună duminică dimineață. Așa. Azi e vineri. Când aveai de gând să mă anunți? Luni, îți telefonam direct de la Milano. Aha, mai fi anunțat a doua zi că ai șters un ajun. Și ce pretext mi-ai fi furnizat ca să pleci de aici cu bagajele? Plecam fără bagaje, mi le trimiteai tu. Probabil că vrei să divorțăm, nu? Tu vezi o altă soluție? Aș vrea să văd altă. Liz, mi-ar părea foarte rău dacă ai luat o dreptul răutate, dar tu nu mai ești chiar așa ceea ce se cheamă o femeie tânără, nu? E foarte adevărat, Hugh. Îmbătrânești repede lângă un bărbat absent tot timpul. Și eu, la rândul meu, sunt un cal bătrân gata să-și încheie cel de-al 45-lea tur de hipodrom. Simt că sosirea nu mai e chiar așa de departe. Dragul meu, nu încerca să mă înduioșezi cu scena soțului care îmbătrânește. Bine, atunci să fim serioși. Avem 2 copii, Liz. Iată și marea scenă cu copiii, mă aștept. 2 copii care sunt încă mici, dar care ne iubesc și pe care îi iubim. Te-ai gândit că îi lași orfani? Da, deloc. N-am de gând nici să te ucid, nici să mă sinucid. Pe tine te părăsesc, nu pe copii. Vor trăi cu mine și cu John. Și eu? Eu cu cine o să trăiesc? N-am nicio grijă în privința asta, dragul meu. Se vor găsi destule să-ți mobileze singurătatea. În timp ce tu vei mobila pe lui John. M-ai lăsat prea mult timp singură, Hugh, pricepi? Tu nu ai nevoie de mine, câtă vreme John da. Orice bărbat are nevoie de tine. Nu are decât să te privească, până să închidă ochii și gata, s-a făcut. Confunzi nevoia cu dorința. Să știi, bietul meu, Hugh, că nu au nici o legătură. Niciuna? Ești sigură? Doamne, dar ce are tipul ăsta mai mult decât mine? Tot. El e îndrăgostit, e atent, e prevenitor, e credincios, e emoționat. Da, sigur, bineînțeles, zâmbești ironic. Este emoționat când mă privește, este emoționat când îmi vorbește, este emoționat. E emoționat, ce mai? Toată viața să trăiești cu un tip care începe să se emoționeze, să se bâlbie de câte ori se deschide o ușă. În sfârșit să trecem. Și aș putea să știu în ce condiții de igienă și confort intenționează să-i facă pe copiii mei să trăiască? Sper că vor avea un fel de grădină să se joace, nu? Un fel de grădină? Vor avea 250 de hectare de pădure și o câmpie, plus un castel. Rentează operațiile de bursă. Adică Sheila și Dick vor trebui să facă 2 sau 3 ore de marș în fiecare zi ca să întâlnească niște copii de vârsta lor. Te-ai gândit la asta? Nu vor fi singuri. Cei 3 copii al lui John locuiesc și ei acolo și sunt cam de aceeași vârstă cu ai noștri. Bineînțeles că totul e ipotecat până peste cap. Tot ce? Păi baraca și bucățica aia de teren. Brownlow trebuie să plătească niște pensii alimentare enorme fostelor lui neveste. Te-ai informat? Da. Nu plătește nicio pensie alimentară. Cele 3 soții sunt toate recăsătorite. Le și căpătuiește. Păi, dar e un geniu. Ce poți face în fața un asemenea gen de individ? Din păcate, acum nu se mai poate face nimic, Hugh.
Dar ai fi putut face ceva înainte, dacă tu ai fi fost altfel. Din clipa în care am înțeles că cu cât îl văd mai des, cu atât îmi place mai mult, te-am implorat să-ți lași imediat microfoanele și, mă rog, micile tale prietene, să mă duci undeva, indiferent unde. Ai luat asta drept un capriciu și ai refuzat. La ce ar fi servit? Pe Brownlow l-ai fi văzut așezat în fața ta, învârtind paharul de coniac între degete. Pe Brownlow l-ai fi auzit spărându-se pe dinți în baie. Pe Brownlow l-ai fi zărit din spate pe balcon înfășurat în halat. Da, pe mine m-ai fi văzut bând coniacul, ieșind din baie, întorcându-mă spre tine din balcon, și asta ar fi însemnat de fiecare dată o lovitură pentru tine. În concluzie, accepți înfrângerea. Nu ți se prea potrivește. Da, Lizzie, mi-accept înfrângerea. Mai mult decât atât, ies în calea soartei mele. Bine, dar cine o să explice toate astea copiilor, te-ai întrebat? Rog, dacă tu mi-o ceri, le voi vorbi eu, dar sunt încă foarte mici și... Pe scurt, mă gândeam că dacă tu ți-ai lua sarcina asta, ar fi cu siguranță mult mai... Mai vesel, nu? Viața mea, drag. Chiar în fericire există momente grele, nu? Păcat că nu putem să ne operăm de conștiință ca de apendicită. Liz, e sigură că nu te înșeli cu tipul ăsta? E vârsta critică, gândește-te. Nu am decât 35 de ani. Nu crezi că e nițel prea devreme pentru ceea ce s-ar putea numi vârstă critică? Înțeleg, vrei să spui că e numai o atracție fizică. Nu, dragul meu, te înșeli. Îl iubesc pe John, îl iubesc și el mă iubește. Când sunt lângă el mă simt tânără, mă simt frumoasă. Mi-a redat încrederea în mine, sunt pur și simplu fericită. Asta înseamnă că în 15 ani nu ai fost niciodată fericită cu mine, nu? Chiar ai uitat, Liz? Vreau să fiu iubita unui bărbat, nu prietenului cel mai bun. Și nu ți-e teamă că Brownlow, care s-a plictisit de 3 femei încântătoare, se va plictisi și de a 4-a? Dragul meu, sunt pur și simplu impresionată de toată osteneala pe care ți-o dai ca să mă dezguși de John, dar te asigur că îți pierzi timpul. Bine. Veți locui la Londra, bineînțeles. Presupun că are un apartament somptuos într-un cartier select. 9 camere în Holland Park. Perfect. E un cartier unde nu cal niciodată, așa că nu voi risca să vă întâlnesc la fiecare colț de stradă. Hugh, auzindu-te, s-ar putea crede că vrem să devenim dușmani. Crede-mă, dragul meu, trebuie să rămânem prieteni. Mai întâi cum îți vei vedea copiii dacă evităm să ne întâlnim. Ai dreptate. Ar trebui să-i depui dimineața la bagaje într-o gară și eu să-i aduc seara înapoi. Precis că unul dintre noi ar pierde recipisa și pe urmă să vezi necazuri. Pe când dacă rămânem prieteni, n-am decât să iau masa în Holland Park o dată sau de 2 ori pe săptămână și... Aoleu, dar ești sigură că Brownlow va primi? Bineînțeles. John va fi fericit să te cunoască, vei veni să petreci câteva zile la castel, poate vei face câteva vacanțe cu noi. Vă ajut să cosiți iarba. Pentru că toată lumea e de acord, am putea începe chiar acum. Nu să cosim iarba, bineînțeles, să ne vedem. Unde e el? Cine, John? La Londra, pentru ce? E singur? Vrei să fii hazliu. Bineînțeles că e singur. Singur la Londra, într-o vineri seara, într-o casă cu 9 camere. Să zice că e din Agatha Christie. Telefonează-i să vină, drag. Cum să vină aici? Exact, va petrece weekendul cu noi, va dormi într-una din camere de musafiri și în loc să pleci singurică duminică dimineața, vei pleca cu el, asta e tot. Cum de dat? Ești pur și simplu lipsit de orice simț moral. Și tu de orice simț practic, draga mea. Un divorț nu e o petrecere improvizată, asta se organizează. Și pe urmă tu ai insistat ca să-l întâlnesc pe Brownlow, nu? După? După ce? Mă rog, după plecare, după divorț, după căsătoria, că Doamne, nici nu mai știu ce spun. Nu e nimic, e oboseală. Ar trebui să iei câteva picături de metanol. Lasă-mă în pace. Ascultă, Hugh, ce te face să dorești chiar atât de mult să-l invit pe John aici? Hugh Preston? Tu pui ceva la cale? Absolut nimic, scumpa mea. Bine, atunci e perfect. Cel puțin de data asta nu vei fi dezamăgit, pentru că numai eu îl pot determina pe John să vină aici și nu o voi face. Bine, noapte bună. Mă duc să mă culp. Foarte bine, noapte bună, scumpa mea. Și nu-ți face griji cu divorțul. Am hotărât să iau toată vina asupra mea. Nu știam că BBC-ul e o pepinieră de nobili cavaleri. Mă rog, nu am dreptul să-ți refuz oferta din cauza copiilor, bineînțeles. Oricum, îți mulțumesc, Hugh. Și cum te gândești să procedezi? Te duci la Brighton? Să te prind cu o blondă? Nu, dragă, în perioada asta a anului nu mai e nicio blondă liberă la Brighton. Și ar fi o adevărată prostie să mă duc să cheltuiesc bani în afară când pot să fac asta gratis acasă și în condiții de confort incomparabile. Acasă? Vrei să spui
Aici? Bineînțeles, întreținerea de raporturi fizice cu o concubină sub acoperișul conjugal nu se iartă. Hugh, sper că nu vorbești serios. Ar fi un scandal îngrozitor. Ce o să spună doamna Gray? O să aibă și coțofana asta bătrân odată ceva de spus. Da, domnule judecător, l-am văzut cum vă văd când mi-am dus micul dejun acestei doamne duminică dimineață. Domnul era în patul ei în pijama și o ținea de gât. Și când judecătorul va vedea pe Patty Pat, se va lămuri imediat despre ce e vorba. Domnișoara Forsyth, secretara mea, se numește Patricia, dar la BBC toți îi spun Patty Pat. Și pe secretara ta ai intenția să o ții de gât la mine, în patul meu, în pijamaua mea? Dragă, jur că n-am să găsesc ceva mai bun. Și pe urmă, ce-ți pasă ție? Uiți că în 48 de ore vei fi în vagon cu Brownlow? De ce nu vrei să te duci la Brighton? Toată lumea bună procedează așa. Afară de mine. Eu refuz să-i dau soției mele ca rivală oficială o profesionistă. Gândește-te că va trebui să apăreți amândouă în fața judecătorului. Ce-ar crede omul ăsta despre mine? Tu ești răpitoare, scumpă. Și domnișoara Forsyth, ce te face să crezi că va accepta? Doar nu să se lase compromisă într-un asemenea scandal. E liniștită, va accepta. Știe că pot foarte bine să o fac să urce cu un etaj mai sus, la 5. Unde? La BBC. De la 5 va ataca etajul 6, pe urmă pe al 7-lea, etc., până în ziua când va ajunge în triumf la birourile de pe terasă ale direcțiunii generale. Oribil. Acestea fiind zise, dragul meu, viața ta particulară nu mă mai privește și poți să faci ce vrei. Noapte bună, Hugh. Tot nu vrei să-l inviți pe Brownlow? Așa am aranjat totul dintr-o singură lovitură, Am dragă. spus nu. Acum pot să mă duc să mă culc? Bineînțeles, scumpa mea. Stai puțin, e vorba de o mică mărturisire pe care aș vrea să ți-o fac ca să-mi liniștesc conștiința. Te ascult. Să știi că la institutul tău de cosmetică n-a fost niciun incendiu. Ce ai spus? N-a fost incendiu? Nu. Ai făcut tu asta? Ai îndrăznit să-mi faci tu una ca asta, auzi? Niciun incendiu. Nici urmă. Am spus așa ca să aflu. Și m-ai dus. Ți-ai bătut joc de mine. Și mie care îmi fusese milă de tine. Te vedeam ascultând la radio palid, cu inima bătând, crezându-mă moartă. Ești cel mai murdar mincinos dintre toți mincinoșii care au mințit vreodată o femeie. E bine, de data asta o să mi-o plătești, Hugh Preston. Alo? Poșta? Holland Park, vă rog. 2101 pentru 309 la Stonewall. Și cât mai repede, vă rog. Ei da, Hugh, de data asta va fi incendiu și încă ce incendiu. Adineauri refuzasem să vină John din respect pentru tine, dar ca să-l respecti pe un Hugh Preston ar trebui să fii complet idiotă. Ei bine, eu nu sunt. Ți-ai bătut joc de mine, fiecare la rândul lui. Poți să ascult și convorbire dacă vrei. Mulțumesc, cumpa, am să ascult cu plăcere. Și tot nu știu ce speri. Îți jur însă că ai să dai greș. Crezi poate că o să le patezi pe John, că o să-l intimidezi, că o să-i provoci niște complexe? Îți jur că orice s-ar întâmpla, n-ai să reușești să mă desfac. A răspuns Brownlow, e vezi. Alo? Tu ești John? Aici Liz. Iartă-mă, dragul meu, că te scol din somn, dar este extrem de important. Da, sunt acasă. Acasă la Stonewall. Și el, desigur. Numai că acum nu are nicio importanță. I-am mărturisit tot. Doar tu mă îndemnai de mult să o fac. E bine, am făcut-o. În tot cazul e mult mai bine așa. Vom pleca cel puțin cu capul sus, spre fericire, dragul meu. Da, bineînțeles, soțul meu e de acord. Invită, dragă, invită. Tocmai îmi spunea că ar dori mult să te întâlnească pentru a pune la punct anumite lucruri în legătură cu divorțul nostru. Poftim? Da, Hugh, John îți propune să iei mâine masa cu el la Londra. E un sadic, dă-mi lungă. Brownlow, aici e Preston. Scuză-mă că mă amestec în conversație, dar după ce mi iei nevasta, nu o să mă oblig să mai fac și 100 de kilometri dus în toți ca să ascult amănuntele operației, dragă, ar fi neomenos. Atunci trebuie să vii dumneata aici. Așa o vei șterge direct cu Liz duminică dimineață. Jenant? Brownlow, ascultă, dumneata și cu mine suntem bărbații timpului nostru, ce naiba. Dar sigur e lângă mine. Liz, confirme, dragă. Sunt de acord, John, pe mâine. Ne-am înțeles, Brownlow? Bravo. Vino mai devreme și trebuie să mă iei de la club. E chiar la intrarea în sat. Trebuie să mă duc să-mi aștept secretara la trenul de Londra și până venim toți trei acasă. De la 10? Perfect. Stai, joci tenis? Oh, perfect. O să facem o partidă ca să ne dezmărțim picioarele. Bun? Perfect. Pe mâine. Ia ascultă, Hugh.
De ce ai propus lui John această partidă de tenis? Ca să-l bați măr și să-l faci de râs în fața tuturor membrilor clubului tău? Poate-ți închipui că asta va schimba ceva? Nu atâta ca să-l bat scumpă, dar îmi ziceam așa că dacă am un pic de noroc, poate aș reuși să-i trimit o minge în ochi, să-i pui compresia o săptămână. Găsești tu altceva, sunt convinsă. Cunoști toate șmecherile, Hugh, dar să știi că de data asta nu o să te împiedice să pierzi. Pe mâine, dragul meu, și nu uita să-i telefonezi secretarei cățărătoare. Poșta? Bună seara, răpitoare copilă. Aici Hugh Preston. Am nevoie de Cunningham 3113. Vrei să mi-l dai? Alo, Cunningham, domnișoara Patricia Forsyth la BBC? Da, eu. Dezolat că te trezesc în plină noapte, dar vreau să spun o întrebare importantă. Ce faci mâine, sâmbătă? Da, asta e întrebarea. Nu faci nimic? Minunat. Atunci îți propun să vii să petreci weekendul aici, la Stonewall. Te aștept la gară mâine dimineața la trenul de 10:45. Am ceva pentru dumneata. Mașina de scris? No, inutil, nu văd la cine ar putea folosi. Sigur, soția mea va fi și ea. Lasă că ți explic totul mâine. În orice caz, nu uita să-ți aduci echipamentul de noapte. Te așteaptă o cameră de musafiri încântătoare. Am adus gheața, o las pe măsuță lângă sticle. Mulțumesc, doamnă Grey, dar aș fi putut să o fac și eu. Ba deloc, menajează-te, drăguță, cu tot ce te așteaptă, nu o să-ți ajungă puterile. Ce mă așteaptă? Nu înțeleg. O să înțelegi și așa prea devreme, biețul meu melușel. Ai terminat cu aranjatul florilor în vase, să le duc în cameră. Da, dar pot să le duc eu, dumneata ai atâta treabă la bucătărie. Nu-ți face griji cu bucătăria, afurisita asta de friptură să nu mai facă pe șmechera și totul va fi bine. Vasul ăsta unde merge? Vasul ăsta merge în camera domnișoarei Forsyth. E secretara soțului meu. Bietul meu melușel, mă rog să numim așa, nu dacă îți face plăcere, dar și celălalt? Ăsta în camera domnului Brownlow. Adică a domnului Preston, nu? Nu, doamnă Grey, a domnului Brownlow. Păi, dacă au schimbat camerele, nu? Au schimbat camerele? În orice caz, asta e ce mi-a spus azi dimineață când pleca la club. Îl instalezi, zice pe domnul Brownlow, în camera mea, doamnă Grey, și duci lucrurile mele în camera lui, adică alături de domnișorii Forsyth. Da, drăguța mea, așa mi-a spus, da, chiar a adăugat. Se vor petrece lucruri măreți în casa sa, doamnă Grey. Pregătește-te pentru o mare surpriză. Și mi-a făcut cu ochiul. Doamnă Grey, îl știi pe soțul meu, îi place să glumească tot timpul. Ascultă, drăguță, eu știu ce înseamnă o surpriză grozavă. Domnul Grey mi-a făcut una pe timpuri. I-ai văzut cicatricea care se numește accident de bicicletă? Ei bine, bicicleta era sora poștașului. Am dat peste ei, i-am aplicat-o directă și gata. Și te sfătuiesc să faci la fel dacă vrei să fii respectat în propria casă. Doamnă Grey, te asigur că te înșeli pe seama domnișoarei Forsyth. Hugh tocmai pregătește o nouă emisiune. Sigur că ține să-și aibă secretara la îndemână. Vreau să spun, nu prea departe de el, în cazul în care i-ar veni brusc o idee. Ei, va veni cu siguranță. Dacă ești în stare să înghiți asemenea gogoș fără să te negi, drăguț, atunci drept în paradis să ajungi. Dar mi se ridică sângele la cap că un bărbat are dreptul să trateze astfel de femei ca dumneata, zău, o sfântă. Doamnă Grey, o sfântă? Nici chiar așa. Nu, o sfântă. Da, toată viața închinată creșterii copiilor, fără o privire la dreapta sau la stânga, și a trebuit să casi pe un desfrânat. Ce nenoroci. Soțul meu nu e deloc desfrânat, doamnă Grey. Du-te, rog, florile în camere. Ar fi mai bine să nu ăsta e. Vrei să spui de sigur, iată-l pe domnul Preston? Da, ăsta e, uite-l. El se oprește în fața garajului. Are o creatură lângă el. Salomea aia, presupun. Domnișoara Forsyth se numește Patricia. Da, îi deschide ușa să coboare, Patricia. Coboară, uite, Patricia. Cu picioarele întâi, bineînțeles, drept sub nasul lui. Doamnă Grey, toată lumea coboară dintr-o mașină cu picioarele mai întâi, chiar și dumneata. Te rog să te duci la bucătărie. Toată viața acolo ne petrece. Altă mașină.
Fii, maică precisă, ce mare e. Oh, E mașina domnului Brownlow. nu zău, drăguță, dar frumos bărbat mai e domnul Brownlow. E însurat? Nu încă. Ce spui? Știi ce aș face eu în locul dumitale? Aș încerca să-l cuceresc pe acest domn sub nasul domnului Preston, numai ca să-i fac în necas. S-au dat o grămadă de filme din trase la televizor. Reușește întotdeauna. Numai că mă întreb dacă ai să fii în stare. Ești așa de naivă, bietul meu, Meluț. Doamnă, gata, Grey, gata, te gata, rog. gata, mă duc să duc florile. Mă duc. Hai, poftiți așa, iată și convoiul anunțat. Bine ați venit. Intră, domnișoară Forsyth, soția mea, domnișoară Forsyth. Încântată, doamnă Preston. Foarte fericită, domnișoară Forsyth. Ei, bravo, putem spune că a început bine. Rândul dumitare Brownlow, pe aici bătrâne, așa, numai mai ostene să vă prezint că vă cunoașteți, nu? Bine ai venit, John. Bine te-am găsit, Liz. Brownlow ne-a adus ceva, a rămas în mașină, mă întorc într-o clipă. Nu mă extaziez ușor, doamnă Preston, dar dumneavoastră aveți într-adevăr o casă adorabilă. Se simte că fiecare lucru de aici n-a fost ales pentru că e frumos sau pentru că e scump, ci pentru că v-a plăcut. Nu credeți, domnule Brownlow? Da, am un interior fermecător. E fermecător. Îmi închipui că ați colindat pe la anticari ani întregi, dumneavoastră și domnul Preston, ca să adunați toate lucrurile astea frumoase. Da, începuturile lui Hugh n-au fost prea ușoare și nu prea aveam bani. Dar cum descopeream o mobilă sau un bibelou care ne plăcea cu adevărat, începeam să ne lipsim de o mulțime de lucruri și până la urmă reușeam să-l cumpărăm. În fond, astea sunt simple jocuri de copii. Foarte drăguțe jocuri, doamnă Preston. Nu, domnule Brownlow. Eu, domnișoară Forsyth, eu am câștigat întotdeauna prea mulți bani ca să am pretenție la cel mai mic romantism. Când văd ceva care îmi place, semnez pur și simplu un cec și mi se trimite acasă. Dar dacă îmi vei face onoarea să vin într-o zi să bei un pahar în apartamentul meu, vei vedea că e o metodă care dă rezultate la fel de satisfăcătoare. Așa, m-a dus cadoul, icre negre. Ce idee minunată, John! Îți mulțumesc, ador icrele negre. E adevărat, Brownlow. Cum ai făcut ca să ghicești? Asta mă depășește. Liz, scumpă, fii drăguță, du icrele negre, doamnei Grey, și explică că nu-s pentru văxuit pantofii. Și spune domnului Grey să urce bagajele în cameră, da? Mulțumesc, scumpă. Ce zici, Brownlow? E stupefiantă, nu? Ce anume? Liz! Și să nu crezi că e un număr pe care l-am pus la punct în ora admitoare. Nu, așa e ea, rapidă, eficace, tăcută și foarte rezonabilă la capitolul consum. Ascultă, Preston, găsesc conversația cu totul deplasată. Din cauza domnișoarei Forsyth aici de față? Bă, dar ea știe totul de mult. Cum? Da, din întâmplare se afla în agenția de voiaj când rezervai 2 cușete pentru Italia în compania lui Liz. Domnișoară, m-ai urmărit? Eu? Nu. Nu, domnule, cu riscul de a părea lipsită de modestie, vă afirm că mai degrabă bărbații mă urmăresc pe mine. Uite-te la ea, dragă meu, în 3 minute îți spune orice stradă în sens unic. Haide, uite asta și zâmbește. Nu pierde în vedere că ești unul din bărbații cei mai atrăgători din Londra. Domnișoare Forsyth, sincer, cum îl găsești pe prietenul nostru? Desigur, nu-i cunosc chiar pe toți bărbații din Londra, dar domnul Brownlow îmi pare cu totul fermecător. Ai auzit, Brownlow? Nu aproape fermecător, nu destul de fermecător, nu, cu totul fermecător, norocosule. Apropo, pune sticluța asta în buzunar și nu cumva să uiți mâine dimineața la plecare. Ce? Metanol, un reconstituent al celulei nervoase. Mulțumesc. Cred că a sosit momentul să sărbătorim întâlnirea, așa fiecare se servește cu ce dorește, scumpa mea. Scumpa mea, Liz, vii tocmai la timp. Ia și tu un pahar. Mulțumesc, Hugh mă serve singură. Tocmai vreau să vă spun să ne scuzați pentru că trebuie să mai așteptăm puțin cu masa. Doamna Grey are, ca de obicei, necazuri cu friptura. Cu fripturile, dragă, nu ești sigur niciodată. Liz și cu mine am cunoscut una pe care a trebuit să o tăiem cu fierăstră. Pe cuvânt, domnișoară Forsyth. Și-am mai râs să te amintești, Liz? Deloc. Nu se poate. Era în timpul cele de-a 3-a sau a 4-a călătorii de nuntă. Asta nu interesează pe nimeni, Hugh. Ați făcut multe călătorii de nuntă, domnule Preston. 6, micuțo. De ce te uiți așa, Brownlow? Timp de 6 ani, la fiecare aniversare a căsătoriei noastre, plecam spre o destinație diferită. O idee a lui Liz. O idee adorabilă, nu, domnule Brown? Extraordinară. Bravo, Liz. Da, într-adevăr ne-au trebuit 6 călătorii ca să facă măcar cât una singură. Nu prea avem cu ce să ne lăudăm. Ingrată. Bine să vorbim de altceva. Să mai bine zis să bem ceva. Asta fiindcă am transpirat zdravă în azi dimineață pe terenul de tenis. Eu în viața mea n-am transpirat mai mult. Doar 3 seturi mititiri în așteptare domnișoarei Forsyth. Da, 6-0, 6-0, 6-1. Bravo!
Sper că ești foarte mândru de tine, Hugh. Am făcut tot ce am putut, scumpo. Trebuie să spun că n-am avut noroc, mai ales la serviciu. Un adevărat dezastru, aproape toate mingile în fileu. Cum tu... Vrei să spui că John te-a bătut? Bătut? M-a rupt? Mi-ai dat totuși, lasă că mi-ai dat totuși destul de furcă. Se vede că ai jucat bine în tinerețe. Ai mai ruginit, evident, dar asta e ceva normal, nu? Ce vrei, dragul meu, să fii sau să fii fost? Iată adevărată întrebare. Domnule Forsyth, te-a cam plictisit destul cu discuția noastră. Vrei să vezi cele mai frumoase flori din Anglia? Sunt cele pe care le-a plantat Liz în ce numește ea grădina secretă. Ai flori la ferestre în Holland Park, Brownlow. În ghivece vrei să spui? Oh, nu. Nu-i nimic, ai să ai. Florile nasc sub degetele lui Liz, ca stelele sub degetele nopții. Dar spuneți niște lucruri fermecătoare, domnule Preston. Întotdeauna după al doilea bahar, iubita mea. Și am să-ți mai spun o grămadă dacă ești destul de naivă ca să mă însoțești printre Corylus purpurea, Crataegus violeta, Azaleele sibelius și veronicile spicate ale lui Liz. Scumpo, mă las să arăt toate astea, domnișoare Forsyth? Desigur. Atunci, la drum, copila mea, te ajung îndată. Ce zici de domnișoara Forsyth Brown? Fata asta e compusă din zahăr și mirodenii, ca un cozonac, și e nebună după mine. Liz, scumpo, ai văzut-o cum mă devorează din ochi pe furiș? Și felul ei de a merge, legănându-se ca o floare. Floarea pasiunii a lăsat să cadă o lacrimă și toți trandafirii roșii au început să sângereze. Așteaptă-mă, porumbița mea, să lăsăm să sângereze trandafirii roșii. Doamne, e nebun, nu? No, e Tennyson. Poftim? Ce a spus adineauri e un poem din Tennyson. Bun, nu știam că e poet. Soțul tău vreau să spun. Deși se poartă mai degrabă bizar așa. Ai observat și tu? E și greu. Știi că azi dimineață când am ajuns la club doar că nu m-a sărutat? Întotdeauna e așa de expansiv. John, trebuie să-ți mărturisesc că mie mi-e frică. De ce? Pentru Dumnezeu, de ce ai venit? Ia, cum de ce ai venit? Nu m-ai chemat tu. Bine, eu te-am chemat, e adevărat, dar tu nu trebuia să vii, trebuia să fii mai înțelept decât mine. John, sunt sigură că Hugh ne-a întins o cursă. Soțul tău, bietul de el, nu e în stare de așa ceva. Oricum, draga mea, nu prinzi în cursă un agent de schimb. Nu-l cunoști pe Hugh. E mai șeret ca un veci indian. Gândește-te puțin, John. Știe că te iubesc și te primește ca pe un prieten din copilărie scăpat dintr-un naufragiu. Și pe deasupra ține neapărat să se vâre în patul acestei oribile domnișoare Forsyth. Te întreb chiar serios ce are de gând să facă? După varianta lui, procedează așa pentru că doamna Grey să-l surprindă mâine dimineață când aduce micul dejun, să poată depune mărturie la divorț. Zice că vrea să ia toată vina asupra lui. Foarte bine, și îți pare rău? Dar nu e de crezut, John. Hugh nu e absolut deloc genul de soț care să facă asemenea servicii. Eu îți spun că aici se ascunde cu siguranță ceva. Dacă tu l-ai cunoaște cum îl cunosc eu, ți-ai dat seama că tot ce face de câteva ore e cât se poate de suspect. Începând până și cu această faimoasă partidă de tenis pe care tu, mititelu, ți închipui că ai câștigat. Am câștigat, cum am câștigat cu adevărat. Cum? Fiindcă a făcut-o din adins, s-a lăsat bătut. Se lase bătut în fața tuturor membrilor clubului de către bărbatul care ia soția Liz. Liz, nu te supăra, încearcă să vorbești mai cu judecat. Transpira din toți. John, încetează să mai faci pe păunul. La 45 de ani, Hugh e încă clasat în seria a doua. Asta înseamnă că nu există în toată Anglia decât 50 de jucători capabili să-l bată. Ei bine, cu mine vor fi 51. Nu fi ridicul, iubitule. Draga mea, încep să devii dezagreabilă. Iartă-mă, John, dar... Te rog. Vreau atât de mult să te fac să înțelegi că... Hugh, zău, nu știu cum să spun, crede-mă, dar Hugh pur și simplu și-a bătut joc de tine. Nu-și bate nimeni joc de mine. Și l-am bătut nu numai la tenis, l-am bătut și la șah. Ce? Bietul Brest, s-a prăbușit în mai puțin de 20 de minute. L-ai bătut tu la șah? Da, în 20 de minute era gata. John, dă-mi voie să-ți explic. Anul trecut, Hugh a avut ocazia să joace împotriva unui mare campion. I-au trebuit 2 ore campionului ca să-i vină de Hag. Acum tu înțelegi că nu puteai să-l bați. Tu în 20 de minute, că nu o să-l bați niciodată, nici în 20 de ani, iar s-a lăsat bătut. Și ar trebui să te întrebi de ce, în loc să faci pe grozavul. Vai de mine, ce sunt în stare să spun, sunt pur și simplu nebună. În tot cazul, regretabil de nervoase. Mizerabil, uite că asta cel puțin a reușit. Ce? Să provoace prima noastră ceartă. Iartă-mă, iubitule, dar omul ăsta e un diavol. Sărută-mă. E de necrezut, John, dar brațele tale sunt ca o frunză în vânt. Vine cineva, scumpule. Uite-mă, drăguță, de ce m-ai chemat? Eu? Dar nu te-am chemat deloc, doamnă Grey. Iar îmi joacă urechile astea bătrâni orenchi.
Dânsul e domnul care a luat locul lui domnul? Poftim? Da. Hugh a avut amabilitatea să-și cedeze camera pentru la noapte. Asta vrea să spună doamna Gray. Înțeleg. Și domnul va dormi în camera de musafir care e chiar lângă cea a domnișoară. O întâmplare, desigur. Da, doamnă Gray, trebuie și el să doarmă undeva, nu? Mai bine fi, te rog, amabilă, și spune-mi în ce stadiu e friptura. Cred că am convins-o să se frăgezească. Dar nu chiar imediat, așa că ai tot timpul. Curaj, milușelule. Ea e martora noastră? Da. Sunt sigur că o să-l impresioneze pe judecător. Arată foarte bine. Te rog să nu mai vorbim despre asta. Sper că nu bănuiește nimic în ce ne privește. Nimic, John, fi liniștit. Toată atenția e acaparată de frumusețea dezgolită a domnișoarei Forsyth. Nu? Eu sunt la adăpost de orice bănuială, mă numește Mielușel și mă crede o sfântă. E nostru, nu? Știi cât de mult apreciez acest gen de glume. Ce este? Asta mai lipsea. Migrena. De ce nu iei puțin metanon, dacă îți face bine? Nu mai am. Ține, scumpă mea. Uite ce. John, te-ai gândit tu la migrenele mele? Ești atât de drăguț. Cum și bestia asta de Hugh care spunea că... Mulțumesc, scumpul meu. L-ai cumpărat azi dimineață special pentru mine? Da, adică nu, Hugh pentru călătorie. Pune-l în buzunar. Dar de ce? E același lucru, nu? Nu există două feluri de metanon. Aici sunteți! Trebuie făcut ceva repede, domnișoara Forsyth! Ei, domnișoara Forsyth, ce e cu domnișoara Forsyth? Fii mai lămurit. Unde? E întinsă pe o bancă în fundul grădinii, înțepată de o viespe! Ascultă, Hugh, e stupid să te sperii în halul ăsta pentru o viespe. Cum? Dacă ai vedea-o, n-ai mai recunoaște-o. Vorbesc de domnișoara Forsyth, bineînțeles. N-ai cumva vreo alifie pe un ghemotoc de vată? O să-ți aduc imediat o alifie. Sper că o să scape, fiindcă mi-am pus mari speranțe în ea. Da, știu, Liz m-a pus la curent. Sigur că nu mă privește, dar oamenii care risipesc bani în vânt mă îmbolnăvesc. Și nu te-ai gândit cât riști să te coste povestea asta cu domnișoara Forsyth, ca pensie alimentară, așa? Dragă Brownlow, te încarci cu nevastă mea și cu copii, dă-mi voie să fac și eu un efort din partea mea, nu? Eu, în locul dumitale, aș șterge astea rapid. Ce? Urmele astea de ruși pe care le-ai lăsat pe obraz. Dacă doamna Gray te vede așa, se duce totul de râpă, nu acolo, în partea aia. Unde? Acolo, așa. Mulțumesc foarte mult. Trebuie să spun că Liza are ceva de panteră în ea. N-ai crede, nu, când o vezi? Mi-aduc aminte și de prima noastră sărutare, eram în Scoția, opresc mașina ca să-mi aprind o țigară și eu văd că se lipede la mine ca fulgerul. Toate au zburat, țigara, bricheta și nastrele de la gât. A fost formidabil. Ascultă, Preston, genul ăsta de conversație... Și uite rezultatul în fotografia asta. Dick și Sheila, copiii noștri. Drăguț. Liz, unde ai stat atâta? Am la bucătărie. Se pare că masa e gata în câteva minute. Eu mă duc și mă întorc. Poftim ghemotocul cu alifie, dar te rog foarte mult, Hugh, să nu stai prea mult. Imediat mă întorc. John, ce ți-a spus? Nimic, nu. E destul să te privesc ca să înțeleg că ți-a spus ceva. Ce ți-a povestit? Primul vostru sărut. Asta e tot? John, iubitule, te rog, fii rezonabil. A fost soțul meu. 15 ani, îți închipui tu că în 15 ani l-am sărutat de vreo 2-3 ori, nu? Despre care prim sărut ți-a povestit? Cel de pe peronul gării Southampton? Nu, cel din Scoția. La urma urmei, e bărbatul tău, nu? Și perfect normal ca o tânără soție să-și sărute soțul. Ce neplăcut e că el vine pe urmă să-mi povestească totul. Uite, cu lux de amănunte. John, iubitule, nu fi supărat pe mine, te implor. Nu faci decât să-i faci plăcerea lui. Nu sunt supărat, dar recunosc că povestea m-a întors pe tot. Liz, îți fac o propunere. Hai să plecăm. Acum? Sigur că da, imediat. Și masa? Sunt 20 de restaurante de aici până la Londra. Și bagajele? Italia e plină de bagaje, de rochi, de pantofi. De ce vrei? Vino, Liz, hai vino imediat. Nu, John. Dar de ce? De ce dăm ce puțin un motiv? Hai spune-mi un motiv. Fiindcă ar fi o lașitate, iubitule. Fiindcă dacă nu suntem atât de tari ca să suportăm această situație măcar câteva ore, înseamnă că nu o să putem suporta niciodată nimic. Vreau să plec cu tine mâine dimineață și am să plec. Dar nu vreau să fug. Da. Detest amintitile urâte. Poate că ai dreptate, dar hai să vezi, nu va fi ușor. Dragul meu, ușor. Drumul spre fericire nu e niciodată ușor. Așa încet, ușor, nu ți-o găsi piciorușul tot scump. Rează-mă-te de nenea, copila mea, așa, am salvat-o. Poftim. Sunteți foarte drăguț, domnule Preston, dar
asigur că puteam foarte bine să merg și singură. Ia să te instalezi într-un fotoliu, așa. Așa, ia stai aici. Cum te simți? Mult mai bine, mulțumesc. Vă rog să mă scuzați, doamnă Preston, nu sunt pe care să vă stric ziua. E ridicol. Da, deloc. Mie îmi pare rău. Adevărul e că n-a rămas nicio urmă încât putem să ne întrebăm unde v-a înțepat Viespea. Oh, domnule Brownlow, undeva aici, sus, mai sus, aici, deasupra genunchiului. Da, circa 25 de centimetri deasupra genunchiului. Li, scumpă, vrei să arăți camera domnișoarei Forsyth? Desigur, vii, domnișoară? Oh, cu plăcere, doamnă Preston. Mulțumesc. Merge, puișor. Nu vrei să te duc eu în brațe? Nu, cred că am să mă descurc și Eu iau singură. Brownlow, nu vrei să-mi zici Hugh? Așa să spun și eu, John. Știi că încep să-mi pun foarte serios anumite întrebări în privința dumitale? Mă întreb, de exemplu, nu ești cam nebun? E foarte posibil, bătrâne. Mai întâi, cine e și cine nu e nebun? De care parte a balamucului ne găsim în aforisita asta de viață? Greu de spus. Scumpo, cum mi-a plăcut domnișoare Forsyth camera? N-am intrat să observ ce impresie îi face. O să coboare în 2 minute și o să ai plăcerea să o întrebi singur. Bei un pahar, Li? Mulțumesc că am băut destul și cred că și tu la fel. După opinia mea, mă rog. Mai bine îl conduci pe John în camera lui. Poate dorește și el să-și desfacă valiza. Dacă m-aș duce singur ar fi, cred, cea mai bună soluție. Unde e? La etaj, la capătul culoarului pe dreapta. Vezi să nu nimerești în camera domnișoarei Forsyth. Mă amuz din ce în ce mai puțin, Preston. Uite pe domnișoara Forsyth, copila mea. Te previn că dacă vreodată te plimbi așa pe culoarele de la BBC, n-ai să ieși vie de acolo. Ce apariție! E o rochie franțuzească, nu-i așa? Cred că ai plătit-o grozav de scump, domnișoară. Nu, e un cadou de la unchiul meu, doamnă Preston. Doamne, de ce n-am și eu un unchi ca al dumitale? Bărbații nu au niciodată asemenea unchi. Da. Și acum, dragii mei, să ne luăm săbile și să atacăm cu avânt icre negre și friptura care ne sfidează. Tu întâi, scumpă. Domnișoare Forsyth, John? După dumneata. Da, știu, da, să mai schimbăm nițel. Hai, frățioare. Așa. Masa a fost minunată, mulțumesc, doamnă Acum Preston. șampania, întindeți paharele copii și o ne distrăm. Nu crezi că ne-am distrat destul? Fii indulgentă, scumpă. Pleci mâine dimineață în Italia și știi că eu sunt un copil bătrân care se distrează cu fleacuri și cu nimicuri. Să fim veseli, ce Dumnezeu. Vino să se reverse din cupe și râsele noastre nebune să dărâme bolta acestui mormânt. Are dreptate, de ce să luăm lucrurile în tragic? Bravo. Decât să stăm. Hai să flecărim așa. Bravo, John, ți-ai ieșit un porumbel din gură. Uite-o pe doamna Gray. Pot să vă dau ideea să beți un pahar de șampanie în sănătatea mea, doamna Gray? Mulțumesc, nu, domnule. Cât despre sănătate, vă descurcați foarte bine și singur. Venisem mai să hotărâm cu doamna micul dejun pentru mâine dimineață. Foarte bine. Pentru doamna ca de obicei, presupun, nu? Da, ca de obicei, doamnă Grey. Eu nimic, absolut nimic. Și dumneata, micuțo? Eu, domnule Preston, mănânc tot ce-mi cade în mână. Am o poftă de mâncare indecent. O cușuncă, dulceață, tartine cu unt, brânză, biscuit? Da. De toate. Și o cafea foarte tare. Ai înțeles, doamnă Gray? De toate, plus cafeaua în camera domnișoarei Forsyth și 2 cești. De ce 2 cești? Păi s-ar putea sparge una, nu? Doamnă Gray, și o sticlă de whisky. O sticlă de whisky. S-ar putea să ai nevoie de un mic întăritor, nu se știe niciodată. Să-mi spună doamna, chiar trebuie să fac așa, drăguță? Da, mulțumesc, doamnă Grey. Așa, poți să dispar, doamnă Gray. Nemaipomenit. Cine mai vrea șampanie? Nimeni, Hugh, și te rog, încetează să mai faci pe clown. Bine, atunci să fiu serios și să spun că eu recunosc dreptul sfânt al lui Liz în toată povestea asta. Sunt 15 ani de când mă privește făcându-mi micile mele tumbe, mereu aceleași, și dacă astăzi are poftă să vadă altceva, e mai mult vina mea decât a ei. Și acum, domnișoare Forsyth, o întrebare. Îți plac privighetorile? Se mănâncă. Cântecul privighetorilor, vreau să spun. În fiecare noapte avem 2 în grădină și se apropie ora la care încep să cânte. Ți-ar plăcea să le auzi? Da, n-am auzit niciodată privighetor. Atunci, la drum, îmi dai voie, scumpă? Desigur. Încercați să rezistați fără mine. Va fi greu, dar încercați. John, te rog, dacă mai ai metanonul în buzunar, aș lua
cu plăcere câteva picături. Eu, ce seară îngrozitoare. Când mă gândesc că am fi putut fi în altă parte, numai noi doi. Voi rezista până la capăt, John. Voi pleca atunci când am hotărât să plec, nici un minut mai devreme. Chiar de-ar fi să înghit un flacon de metanon. În sfârșit, uite, mulțumită privighetorilor, stăm și noi liniștiți câteva minute. Fără îndoială, Hugh a vrut să ne lase singuri, pentru că de fapt nu există nicio privighetoare. Nu? Da, de unde? E o înregistrare cu un mic magnetofon cu baterii pe care l-a ascuns în scorbură unui copac. La vârsta lui se mai distrează cu asemenea glume. Anul trecut a înregistrat răgetele unui leu. Doamna Grey era să moară. Dumnezeule, și tu ai putut rezista 15 ani. Cu ce te-a ținut? Cum te-a ținut? Uite că n-am știut niciodată exact dacă el mă ținea pe mine sau eu pe el. Hugh e un personaj foarte surprinzător. Crezi că ai de-a face cu un copil și te trezești brusc în față cu o persoană foarte înțeleaptă și chiar savantă. Sau invers. Și astfel îți petrești toată viața încercând să ghicești ce va face. Trebuie să recunoști că în aceste condiții timpul trece foarte repede. În orice caz vorbești de el foarte drăguț. Da, Liz, și chiar cu o anumită admirație. Visezi. Admirație pentru Hugh. Eu? Oarecare camaraderie, poate, dar nu credem, asta e tot. Să sperăm. Să nu-ți închipui că aș pleca mâine cu tine dacă aș avea cel mai mic sentiment pentru Hugh. Știu și eu, s-a mai văzut, nu? Faci desigur aluzie la cea de-a treia soție a ta, care te-a părăsit ca să se remărite cu fostul ei soț. Mulțumesc pentru comparație. Mi-ai spus și mi-ai repetat că era complet nebună. Numai pe jumătate. Și n-am făcut nicio comparație de felul acesta. Tu o faci. N-am spus niciodată. Mi se întâmplă câteodată să înțeleg și ce nu se spune, John. Atunci aș prefera să te mulțumesc să înțelegi numai ce spun. Asta ne-a scutit de un gen de conversații pe care îl găsesc destul de neplăcut. Opa, nu mi se pare că genul conversațiilor mele îți displăcea până acum. Trebuie să trag concluzia că... John, mizerabilul ăsta ne-a făcut farmece, pur și simplu. Repede, iubitule, sărută-mă. Când mă săruți nu mai e nicio problemă. John, vezi? Ce? Cerul e din nou senin. Dar de ce-ți ștergi buzele, iubitule? Rujul meu nu lasă nicio urmă. Nu sigură? Absolut sigură. Dumnezeule, iar și-am bătut joc de mine. Cine, Hugh? Da, azi dimineață, când a rămas singur cu mine, mi-a spus că aveam ruj în colțul gurii și eu sigur că m-am șters, nu? Bestia vrea să știe dacă ne-am sărutat. Acum înțelegi că n-ai putut să-l bați la așa? Da, încep să cred. Dă-mi și mie un pahar cu apă, te rog. Da. Dacă nu te spui, mă duc să mă culc. Asta trebuia să fac de cum am soțit azi dimineață. Am îmbătrânit cu 10 ani într-o zi. Și eu? Spune-mi eu ce ar trebui să mai spun. Cunoști tu vreo femeie care să fi fost atât de umilită? Poftim, dragul meu, apa. Mulțumesc. Ce umilință? Cum adică umilită? Domnișoara Forsyth, n-ai auzit ce i-a spus adineauri doamnei Grey? 2 cești mâine dimineață în camera acestei creaturi respingătoare. Vor fi amândoi în pat, John. El în pijama și ea, sigur că are o cămașă de noapte ca o plasă de cumpărături. Serios? Chiar așa? Te rog să mă scutești de asemenea zâmbete. John, vreau să-ți cer un mare serviciu. Trebuie să-i vorbești. Despre cămașile ei de noapte? Cu Hugh îți cer să vorbești. Ce să-i spun? Tot. Să spun ce? Tot. Fă-l să înțeleagă că nu se supune o femeie la asemenea încercare degradantă după 15 ani de căsătorie. Spune-i că, din punct de vedere uman, nu are dreptul să se expună cum o face sub acoperișul conjugal. Și mai spune-i că, în definitiv, nouă puțin ne pasă de el și chiar și de faptul că își ia vina asupra lui. În ultima instanță nici nu vreau. M-am înșelat adineauri, Liz. Tu nu vorbești numai cu simpatie despre soțul tău. Tu ești geloasă, Liz. Eu? Da. Geloasă pe Hugh? Ți-ai pierdut pur și simplu bunul simț. Ascultă, John, refuz să vorbești cu Hugh? Categoric. Ai vreun motiv? Un motiv excelent. Eu doresc ce tu nu vrei. Tu nu vrei ca soțul tău să se întâlnească cu domnișoara Forsyth. Eu vreau. Bine, dar ești sadic! Acum voi avea dovada dragostei. Hai curaj, iubito, curaj. Vrei să te salut? Poate asta ți-ar da putere. Mulțumesc, am să mă descurc singură. Atunci pe mâine. Spune-mi, date fiind proiectele echipei adverse, îmi dai voie să vin să-ți urez noapte bună în camera ta? Nu te deranja? Mă doare capul. Dar ce faci? De ce muți banii dintr-un buzunar într-altul? Pariasem cu mine pe 5 lire că vei avea migrenă. Noapte bună, Liz. Noapte bună.
Cine e? Cum, doamnă Grey, nu te-ai culcat încă? Așteptam sfârșitul ca să știu. E de 10 ori mai reușit ca la televizor. Drăguț, bravo. Pentru ce bravo? Pentru domnul Brownlow s-a făcut, e praf. Cum e? Praf. L-am întâlnit chiar acum și mi-a zis imediat, s-a făcut la da, gata. Ascultă, doamnă Grey. Acum aoleo, când o afla celălalt. Și să vezi dacă e mai arde să facă pe cocoșul în brațele Salomei. Curaj, drăguță, și nici o milă. Vină, puișoară. Ce noapte minunată, doamnă Preston. Ar fi trebuit să veniți cu noi dacă ați ști cât m-a putut face domnul Preston. Da, a fost una din cele mai bune emisiuni ale mele, scumpă. Păcat că ai scăpat-o. Și ghicește ce a văzut domnișoara Forsyth. Privighetorile. Dar unde s-a dus dragul nostru John din familie? Să se culce. Nu l-ai reținut? Nu, chiar mă pregăteam să fac și eu exact același lucru. Ziua a fost foarte obositoare și cred că miezul nopții la țară e o oră foarte convenabilă ca să te culci. Nu ești de aceeași părere, domnișoară Forsyth? Eu... Mie nu mi-e niciodată somn, doamnă Preston. Când mă culc din întâmplare de vreme, foarte rar e ca să dorm. Aha. Nu, în general e ca să citesc. Ador să citesc în pat. Înțeleg. În orice caz, puișor, nu poate fi vorba să te culci. Am nevoie de dumneata. Oh, da? Dacă domnișoara Forsyth are poftă să citească, n-ai să o împiedici tu. Nu, o să citească mai târziu. De acord, domnule Preston. Bine, în aceste condiții eu am să vă las. Ești scuzată, scumpa mea. Te-am privit atâtea ori făcând bagajele ca să știu cât e de complicat. Totuși, nu te culca prea târziu, fiindcă n-ai să mai poți adormi. Noapte bună, iubitor! Noapte bună. Noapte bună, domnișoara Forsyth. Noapte bună, doamnă. Mai ai ceva să-mi spui? Absolut nimic. Noapte bună, Hugh. Așa, foarte bine, dă-te. Și acum, domnișoară Forsyth, între noi doi, ia loc. Da. O să începem prin a bea un pahar. Nu, este esențial să înțeleg tot ce îmi veți spune, domnule Preston. Ia loc pe canapea. Da, Așa. mulțumesc. Aș dori să înțelegi chiar și ce nu-ți spun. Oh, atunci fără șampanie, mulțumesc. Draga mea, cum până acum nu ți-am cerut nimic asemănător, s-ar putea să fii puțin surprinsă. Pot să mă așez lângă dumneata? Da, sigur. Bun. Ca să fie mai clar, trebuie să te informez că m-am hotărât să divorțez. Dar țin să procedez cu oarecare eleganță, așa că vreau să iau toată vina asupra mea. Sunt sigur că ghicești urmarea. Oh, da, ați plănuit un superb flagrant delict special conceput pentru doamna Grey și aici începe rolul meu. Exact, splendid. Bineînțeles, asta nu o să se petreacă fără puțin scandal. De exemplu, îmi va fi greu după aia să te păstrezi ca secretară. Oh, Doamne, da, e adevărat. La asta nu m-am gândit. De ce mi-am permis să mă gândesc eu în locul dumitale? Ai fi împotrivă să treci de la etajul 4 la al 5-lea, la colegul meu Spalding? Dar mai trebuie ca și domnul Spalding să fie de acord. Nu m-a văzut decât odată. E mai mult decât suficient. Mulțumesc, dar nu știu ce să spun. Dar dacă este absolut necesar. Este absolut necesar, copila mea. Și încearcă să-mi spui Hugh, te rog. Atunci pe mâine dimineață, Hugh. Pe la 7:30, da? Să sperăm. Tocmai mă întrebam cum am să fiu în stare să mă trezesc la timp. Dacă doamna Grey nu mă găsește în patul dumitale când va aduce micul dejun, se dă totul peste cap. Adevărat. Și nu e tot. Închipuiește că Liza are ideea să dea târcoare la noapte pe coridor și când mă aude sfărăind liniștit în camera de musafiri. Da, bine, dar nu mă aranjează deloc chestia asta. Da, știu. Ce te-ar aranja ar fi să te audă sfărăind liniștit în camera mea. Evident, asta ar fi ideal. Bine, Hugh. Poți să aduci în orice caz puțină șampanie, da? Și ceva de mâncat. Da. Doamnă Preston, noapte bună, doamnă. Ai uitat ceva, scumpă? Da, de fapt, nu știu unde mi-am lăsat batista, Hugh. Ce e tava asta? De ce e șampanie? Și fursecuri? Și pentru ce 2 pahare? Le iau în cameră. Ești bună să-mi deschizi ușa? Te rog să pui jos tava, vreau să-ți vorbesc. Ascultă, scumpa mea, mă așteaptă. Pune jos tava. Nu vrei? E bine, atunci o pun eu. Uite așa. Ești un mincinos oribil, Hugh. Mi-ai spus că nu te duci în camera acestei creaturi decât mâine dimineață. Ba, deloc ți-am spus că voi fi acolo mâine dimineață, dar nu ți-am spus că mă voi duce atunci. Dacă acest amănunt avea pentru tine cea mai mică importanță, trebuia să te gândești, să precizăm mai întâi, nu? Mii de regrete, dar acum am niște angajamente de ținut, așa. Angajamente? De ce nu spui că te și plictisește povestea dacă tot ai început să minți cu nerușinare? Mă frământ în orice caz.
Domnișoara Forsyth... Oh, dar te faci ridicul, Hugh, ai putea să-i fi tată. Sigur că ar fi mai odihnitor, dar ce vrei, are eu deja unul. De altfel nu înțeleg prea bine ce rost are conversația asta. O ștergi mâine dimineață cu Brownlow sau nu? Eu nu șterg cu nimeni. Eu plec cu bărbatul pe care îl iubesc. Așa este adevărat. Numai tu ești în stare să faci diferența asta scumpă. Ești acum Tava. Înainte, bătrâne Hugh, și cu nerv. Deschide-mă ușa, fi drăguță. Hugh, n-ai dreptul să-mi faci asta. Gândește-te la tot ce a fost între noi, gândește-te puțin. Întâlnirea noastră la sărbarea de binefacere, logodna noastră, călătoriile noastre de nuntă, la tot. Ai putea cel puțin să respecti amintirile, dacă nu altceva. Pentru că dacă tot trebuie să ne despărțim, Hugh, te rog, hai să o facem cu demnitate, cu stimă reciprocă. Dragă mea, tu și amintirile tale, stima ta reciprocă și demnitatea, poți să le iei și să te speli pe cap cu ele. Hugh! Biata domnișoară Forsyth, cât că-și mușcă perna de nerăbdare. Dă-te la o parte de Nu, nostru. n-ai să te duci la ea. Atunci renunță la Brownlow și renunț și eu la ea. Niciodată n-am să renunț la John. Atunci, deschide ușa. Foarte bine, poftim, du-te, Preston! Da, bine, foarte bine, doamnă Grey. Va să zic că iei tava ca să o duci în camera domnișoarei Forsyth, urci scara... Ajung pe coridorul etajului. Evident. Pornesc mai departe și bat la ușa. Domnișoarei Forsyth, cineva îți spune să intri, dumneata intri... Spune, drăguț, dumneata povestești sau eu? Și acum da, ce vezi? intru acolo, intru, ce să văd? Ce vezi, domnișoara Forsyth și soțul meu în pat? El în pijama și ea într-o cămășuță de noapte transparentă. Dacă e așa, nu-ți mai spun nimic. Și el o ținea de gât, Absolut de gât, era să-mi scape tava. Părea fericit. Ca o pisică în fața unui castel cu smântână, mizerabilul. Nu, ajută la nimic ca să pe un asemenea momente, drăguță. Trebuie să te agiți. Dacă domnul Grey mi-ar fi făcut asta mie, acum era în drum spre cimitir. Sper cel puțin că o să divorțezi, nu? Da, doamnă Grey, divorțez. E și asta ceva. Și după ce am să depun mărturii în fața judecătorului, știu eu cum, o să-i ajungă pe toată viața lui domnul Preston al tale. Fii liniștită. Doamnă Grey, trebuie să-ți mărturisesc că nu e numai vina lui. Și eu sunt la fel de vinovată ca și el. Există un bărbat care... În sfârșit, există un bărbat. Altul? Ce vorbești? Dumneata nici nu știi ce înseamnă asta. De 3 luni de zile mă întâlnesc cu domnul Brownlow. Domnul cu icrele negre? Da. Și plec cu el în Italia. Azi. Bagajele sunt făcute. Atunci, e adevărat? Adevărat. Hugh a aflat totul și de aceea și-a chemat secretara ca să-l surprind cu ea și divorțul să fie pronunțat din vina lui. Domnul Preston a făcut asta. Domnul Preston a făcut asta, da. Dar omul ăsta e un sfânt. Minus grosimea cămășii de noapte a domnișoarei Forsyth. Aici ai dreptate. Și când te gândești că adineauri, când te-am văzut îmbrăcat așa de dimineață, am crezut că te duceai la slujbă. Uite-o, slujba noastră, când vorbești de lup, nu, nimic. Tu erai lupul, John. I-am spus adevărul doamnei Grey. Acum mă simt mai ușurat. Asta e principalul, Liz. Sper că nu ești supărat pe mine. Era singura persoană care nu știa. Recunosc că era profund nedrept. Și pe urmă, domnule, eu sunt ca și din familie. Eu am crescut copiii, ca să zic așa, vieții micuți. Ce-or să spună când vor să afle? Recunoașeți, domnule, că e îngrozitor? Da, dar ce să-i faci? Fă-o fericită, domnule. Merită și îngrijește-o bine. Nici nu știi cât e de plăpând. Da, deloc. Ba da, drăguță, ești plăpântă, nu mă contrazici. Pe timpuri, domnul o numea mica sa lampă de cristal. Doamnă Grey, am să-l pun eu singură la curent pe domnul Brown. Drăguță, nu abuza de dulciuri și făinoase, știi? Ficatul... Doamnă Grey! Nu merge prea mult pe jos, știi de ce? Doamnă Grey, te rog, nu-ți depăși atribuțiile. Mă rog să sperăm că totul se va sfârși cu bine. Doamna Grey, mi s-a mai întâmplat să călătoresc cu femei. Pe toate le-am adus înapoi, vii. Uitam. Mai ales ține-o la umbră. Nu suportă căldura mare, înțelegi? Ar trebui să notez toate astea. Bietul meu, John, sunt dezolată. Tu care visai o răpire, acum ai impresia că însoțești o infirmă. Nu e prea grav. Toată lumea are vreun necaz cu sănătate, nu? Tata, eu n-am nimic, doamna Grey e nebună de legat. De ce mă privești așa? Arăt atât de prost? E adevărat că n-am închis ochii un ceas. Fii liniștit, Italia te va repara foarte repede. Mă va repara?
Nu știam că sunt deteriorată în asemenea grad. Te va reface dacă preferi. Ai petrecut o noapte rea. Nu e deci deloc anormal să fii trasă la față. Uite, și cearcă de la ochi. Nu mai suntem copii, draga mea, nu mai suntem. Nici eu nu prea mă simt așa ca de obicei. În orice caz, tu ești la fel de amabil. În concluzie, avem amândoi nevoie de o vacanță. O să ne oferim și îți promit că va fi foarte frumoasă. O să luăm numai câteva precauții. N-am să iau nicio precauție. Am să stau la soare cât îmi place, am să mă îndop cu dulciuri și făinoase și am să fac 30 de kilometri pe zi dacă am să am chef. Tu vrei să te îmbolnăvești? Ei bine, dacă am să mă îmbolnăvesc, ai să mă îngrijești. Îți vei pune un halat alb și vei sta la căpătâiul meu. Asta te va învăța minte să mai răpești doamne bătrâne scoase din uz. Asta n-am spus asta niciodată. Ah, lasă-mă în pace, nu vezi că nu mai pot să... Crede-mă, Iurea, nu să mai înțeleg nici. De când am coborât, mă repezi într-una. Ce ți-am făcut? Nu mi-ai spus nici bună dimineața. Poftim, bună dimineața. Dar ce ai? Asta e fiindcă soțul tău a petrecut noaptea cu domnișoara Forsyth? Știai? I-a spus la toată lumea că o va face. Și îl cred omul care se ține de astfel de promisiuni. De altfel, camera acestei persoane este chiar în fața celei pe care o ocupam eu și i-am auzit râzând tot timpul. Am adormit și foarte greu. Râdeau? Îngrozitor. Și am o anumită experiență în ceea ce privește ilogismul femeilor. Draga mea, Liza, al tău mă stupefiază. E vorba de un om care, după câte spui, ți-a făcut din viața conjugală un infern. Un soț nesuferit de care vei scăpa pentru totdeauna mai puțin de o jumătate de oră. Și încep să plângi pentru că și-a petrecut noaptea cu... Dar trebuia pur și simplu să vină dimineața în camera ei, să se așeze în pat 3 minute, atâta timp cât să fie surprins de doamna Grey. Ori el stă acolo toată noaptea cu o sticlă de șampanie și o farfurie de fursecuri. La ora 9 dimineața încă nu ieșise. Mă întreb de ce plâng. Se pare că uiți că eu sunt încă soția lui. Iar tu par să uiți că vei deveni a mea. E adevărat. Iartă-mă, John, dar nici nu mai știu pe ce lume sunt. Uite ce a reușit să facă din mine. Sunt pur și simplu o biată nebună. Tu ai încredere în mine, iubita mea? Ai încredere? Te voi vindeca foarte repede. E important să plecăm de aici cât mai repede. Ai dreptate. Mă duc să mă închid valizele. Bună dimineața, porumbeilor! Frumoasă zi pentru drum, nu? Ai dormit bine, frățioare? Foarte bine, mulțumesc. Și tu, scumpo? Admirabil. Nu te întreb cum ai petrecut tu noaptea. Îmi închipui că minunat. Cea mai mare parte a obiectivelor a fost atinsă. Misiunea îndeplinită, scumpă. Doamna Grey nu te-a dat raportul? Ba da, mi l-a dat. Atunci știi că poți să pleci cu conștiința liniștită, ăsta e principalul. Și bravo pentru costumul de călătorie, e superb. E prima oară când îl pui? Da. Ocazia e bună. Valizele sunt gata, n-ai uitat nimic, lenjeria de corp, costume de baie, ciorapii, bigudiurile, diverse creme, penseta, rochii de dimineață, de după masă, de seară, capoate, cămăși de noapte, eșarfe, papuci, batiste, parfumuri, mănuși de baie, casca pentru duș, servețele, ai pus tot? Tot. Perfect. John, asta e o listă pe care o învățasem în afară, ți-o dau. Se obțin rezultate foarte bune. Ultima oară Liz n-a uitat decât cheile de la valize. Cum aș fi putut rămâne soția ta 15 ani, scumpul meu, dacă n-aș fi fost nițel idiotă? Ai auzit? Te previn că are o dreaptă afurisită. Mă întreb dacă va fi o întâlnire echilibrată între voi. Nu-ți face griji în privința asta. Dumneata ai tehnica, de acord, dar ea are pumnul. În sfârșit, să câștige cel mai bun. Domnișoara Forsyth, emoționantă și amețitoare copilă. Ai și devorat enormul mic dejun? Până la ultima picătură. Bună dimineața, domnule Brownlow. Bună dimineața, domnișoară Forsyth. Doamna Preston n-a coborât încă. Coborât și urcat din nou. Prietenul nostru John nu așteaptă decât pe ea ca să-și ia zbor. Doamna Preston este la curent. E la curent. Doamna Grey a funcționat admirabil. E foarte supărată pe mine. Dragă, dacă ai intenția să-i ceri un împrumut, te sfătui să mai aștepți puțin. Dar astea fiind zise, nu cred că viața ți-e în pericol. Dar mi-a spus că era de acord. Scumpede, poți să fii de acord de 1000 de ori ca să scoată cineva o masea, asta nu înseamnă că îți face și plăcere. Acum am să termin cu îmbrăcatul și te conduc la gară. În așteptare, încearcă să-l înveselești nițel pe prietenul nostru. E cam mohorât. John, știu că te însori, dar oricum, nu? Și dumneata pleci acum de dimineață în Italia, domnișoară Forsyth? Abia mâine. N-am găsit cușete la trenul de azi și mi-e groază de avion. Foarte curios. Faci impresia de a fi cu totul câștigată de concepțiile cele mai moderne ale epocii noastre. Nu cumva e un fel de blam, domnule Brownlow? Asta fiindcă l-am primit pe domnul Preston în camera mea? Mărturisesc că e puțin șocant. Da, doamna Preston venea la dumneata? Nu e deloc același lucru. Eu mă însor cu doamna Preston. Știu. Dumneata ai mania să te însori. Dumneata dai femeilor care îți plac numele. Eu nu dau bărbaților care îmi plac decât
pronumele. Unde-i diferența? Băi, tocmai aici, căsătoria e o instituție pe deplin respectabilă, nu crezi? Dumneata nu crezi, John. John? Nu te cheamă așa? Personal, respect căsătoria în așa măsură că n-am să mă ating de ea pentru nimic în lume. În timp ce dumneata îi acorzi, ca să spun așa, importanța unei gume de șters. Mă însor. Deci totul este în regulă. Și am să spun că dacă până acum căsătoriile dumitale mă lăsau absolut rece, cea pe care o pui acum la cale cu sărmana, doamnă Preston. Sărmana? Mulțumesc pentru ea și pentru mine. În traducerea asta vrea probabil să însemne că eu nu sunt un soț bun? Bun? Nu ești deloc bietul meu, John. Nici măcar rău. Aflu o noutate. În definitiv, ce sunt eu după dumneata? Un cuceritor. Un cuceritor care se ignoră din nefericire. Un strălucit campion la 100 de metri care se încăpățânează să se înscrie la maraton. Asta e drama dumitale. Pe scurt, fiind așa cum sunt, fac cea mai mare greșeală, vreau să mă însor cu femeile pe care le iubesc. Asta nu este Ar fi trebuit să observi asta singur. Și dumneata ești sigură că nu pot fi un soț? Nu e o greșeală de diagnostic? Prezinți toate simptomele cunoscute. Permanentă căutare, preferință pentru femeile frumoase și de obicei ale altora, etalarea calităților fizice, pierderea rapidă a suflului, etc. Mulțumesc, domnișoară doctor, mulțumesc. Și Liz, ce este după părerea dumitale? O soție. Ce să mai vorbim? Îți sare în ochi. Doamna Preston e făcută pentru căsătorie, cum un impermeabil e făcut pentru ploi. Și Hugh? Hugh este un soț, fără îndoială. Un soț adevărat. Un soț adevărat e un soț care își înșală soția? Depinde dacă o face gândindu-se la el sau la ea. Mă întreb ce se mai așteaptă ca să ți se încredințeze conducerea unei reviste specializate în probleme de inimă. Fondează revista, dragul meu, și telefonează. De ce nu? De ce nu? Cunningham 31, 13 dimineața. 13. Da, mai ales dimineața, înainte de 9. Seara după 6. Ce-a notat? Mulțumesc, Patricia. Vacanță plăcută și fii cât de cât cu minte. Vacanță plăcută și dumitare, John. Și nu te însura prea des. Ceață, tot în capoțel, să pierzi trenul. Hotărât, frățioare, ai un talent să abați femeile de la datoria lor. Scuză-mă, Hugh, sunt gata în 5 minute. Dacă doamna Preston pleacă înainte de a coborî eu, fi drăguț și spune ceva despre mine. Nu știu ce, dar ceva care să o facă să nu plece cu o impresie prea proastă. Ce grijă, scumpete, am să-i spun că te-ai necat în baie. Ce? Necazuri, John? Deloc, de ce? Faci impresia unui tip care se pregătește să sară cu parașuta înainte de a fi citit instrucțiunile până la capăt. Știi, încep să cred că e ceva care își capătă în sistemul dumitare și asta mă liniștește grozav. În definitiv, cum s-a petrecut exact cu celelalte? Ele te-au abandonat sau dumneata le-ai făcut vânt? Nu, nici una, nici alta. Dacă vrei să știi, cele 3 divorțuri ale mele au fost obținute prin consimțământ reciproc. Adică un fel de fenomen de respingere reciprocă. Da, Nu-ți ascund că mi se pare foarte neplăcut. Nu pentru dumneata, firește, pentru Liz. În sfârșit, contez pe dumneata, John. Sincer vorbim, Preston, nu găsești aceste recomandări între noi ridicole? S-ar crede că îmi dai fata în căsătorie. Liza a fost liberă să aleagă între dumneata și mine, nu? E destul de mare. Adevărat, dar nu i-o spune prea des. Uite-o că vine. John, domnul Gray așteaptă să-ți închizi valiza ca să o ducă la mașină. Te rog, grăbește. Dar nu știu să-mi acozi decât 2 minute, draga mea. Ce-i cu tine? Ești ca o lămâie, ia ceva. Nu, să nu spese, Liz. Fiecare judecă după el. Ești puțin cam palid, de adevărat, dar îți stă foarte bine. Îți dă ceva de porțelan extra fin, de-a dreptul emoționant. Și mantou e nemaipomenit. Întotdeauna te-ai îmbrăcat tu cu gust. Am recunoscut ștofa pe care am ales împreună. Da. Noi am ales de altfel întotdeauna împreună totul. De la casa asta, totdeauna cravatele mele. Tot. Adică nu, în afară de Brownlow. Hugh, te rog, la ce servește să răscolim toate astea? Dar nimic. Când ai de gând să le spui copiilor? Cum se întorc din vacanță, nicio grabă. Când le vei spune, te rog să nu fii prea rău cu mine. Ți-am spus că am să iau toată vina asupra mea. Știu, ai și început în noaptea asta. Hugh, cum ai putut să faci așa ceva? În casa noastră, lângă mine. Pardon, lângă Brownlow. Și la urmă aveam consimțământul tău, draga mea, nu? Minți! Am făcut totul ca să te împiedic. Totul, afară de ce trebuia să faci.
Totul afară de a renunța la Brownlow. Da, și fost o proastă să renunț, mai ales acum, când văd de ce ești în stare. Uite cu cine m-am măritat. Bine, a durat totuși 15 ani și cu 2 puști la butonieră. Deodată un fel de cioclu îți trece pe la nas și tu începi să alergi normal. Dar John nu-i cioclu, e un bărbat serios. Sinistru, individul ăsta e mai trist el singur decât un câr de predicatori. Vrei să-ți prezic viitorul cu el? Te va învăța că în Holland Park se pune mâna la gură înainte de a râde și îți va recita în fiecare seară cotele de la bursă. Într-un an să te simți tot așa de vie și fragedă ca un trifoi cu 4 foi uitat într-un dicționar. Asta e tot? Nu, atunci ai să începi să sfrânge degetele, bietele tale degete rănite de inele prea grele și ai să te gândești la acel tip cum se cade, atât de hazliu, cu care ai petrecut adevărat atâtea zile frumoase și ai să vrei să revezi. Numai că nu va fi nevoie să te deranjezi, scumpă, pentru că noi nu vom fi acasă pentru nimeni. Noi nu vom fi? Nu mă văd deloc rătăcind singurel prin hardughia asta. Mă gândesc să-mi iau o guvernantă. Adică o menajeră. Da, o ai pe doamna Grey. Nu, dragă, ce-mi trebuie mie este o persoană care să se aplece asupra cazului meu fără să-i trăznească încheieturile. Adică cineva mult mai tânăr. Cineva în genul domnișoarei Forsyth, de exemplu. Am avut exact aceeași idee aproape în același timp. Hugh, vrei să aduci fata asta aici? Cum se întoarce din Italia? Va fi caldă și rumenită ca o brioșă scoasă din cuptor. Să stea asta în fotoliile mele, să miroase florile, să mănânce în farfuriile mele, să doarmă în patul meu. Exact. Și dacă are poftă, va mânca în pat, va sta pe farfurii și se va culca în flori. Ce te privește? Nu asta ai vrut? Așa că taci din gură și du-te să te smiorcăi în cămășile cu jabou ale domnului Brownlow. Tocmai apare, poftim. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat, Liz? Ce? Cred că a văzut ceva care a speriat-o. Na, Liz, sunt gata. Nu mai plec, John. Ce spui? Îți spune că nu mai pleacă, bătrâne. Dar de ce? E bolnavă? Eu personal cred că e mai degrabă bine. Liz, știi bine că sunt așteptat mâine la Milano și am rezervat camere peste tot, la Roma, la Florența, la Siena, la Veneția. Ți-am spus că nu mai plec, John. Dar pentru ce? Nu sunt nici 10 minute de când erai mai hotărâtă ca oricând, explică-te. Nu mai pot. N-aș mai putea. Încearcă să înțelegi. O dragoste are nevoie de puțină poezie ca să trăiască, de puțin mister, de puțin vis. Ei bine, nu mai e nici mister, nici vis, s-a sfârșit. Totul a fost distrus, răvășit. Totul a murit. În aceste condiții, evident, e preferabil să nu mă însoțești în Italia. Ce situație. Niciodată n-am să-mi revin. Îmi pare foarte rău, Liz. Și mie, John, încearcă totuși să uiți și să faci o călătorie plăcută. Călătorie plăcută, singur și peste tot numai camere cu 2 paturi. Sunt gata. Dar ce s-a întâmplat? Dacă ești amatoare de noutăți senzaționale, domnișoară Forsyth, iată una. Doamna Preston refuză să plece cu mine în Italia. Bravo, doamnă Preston. Domnișoară Forsyth, ți-aș fi foarte recunoscătoare dacă nu mi-ai mai adresat niciodată cuvântul. Și te anunț că rolul dumitare de guvernantă s-a terminat. Bună ziua! Rolul meu de guvernantă? Lasă că te explic totul pe drum, draga mea. Hai să pierzi trenul, hai. Nu, mai bine rămâneți cu doamna Preston, domnule Preston. Domnul Brownlow va primi probabil să mă ia până la gară dacă aceasta nu contrariază prea mult proiectele sale. Nu mai am proiecte. Foarte bine, te iau. Adio, Liz. Sunt destul de măhânită, îți dai seama, dar poate că judecând la rece ai ales cea mai bună soluție. Să zicem că e cea mai rezonabilă. Adio, John, și noroc. Drum bun, frățioare, și mulțumesc pentru ajutor. Preston, când ai să te internezi la nebun, nu uita să mă anunți. Domnișoară Forsyth, te aștept în mașină. Vacanță plăcută, domnișoară Forsyth. Ceva îmi spune că va fi chiar excepțional. Sper, domnule Preston. Cât despre dumneavoastră, doamnă Preston, presimt că a 7-a călătorie de nuntă va fi de departe cea mai frumoasă. Please, dacă te-ai hotărât cu adevărat să rămâi, ai putea să scoți mantoul și pălăria, nu? Chiar vrei să rămân, Hugh? Crezi că va fi posibil? Nu mai vrei să divorțăm? Îți jur că, în ceea ce mă privește oricum, n-am să-l mai văd niciodată pe John Brownlow. Nici pe Brownlow, nici pe altul, fii liniștită. Acum am să mă ocup atât de tine, că nu o să ai timp nici să te speli pe dinți. Și vei putea uita tot ce s-a întâmplat? De ce să uit? Dimpotrivă, vreau să ne mintim mereu de tâmpenia pe care era să o facem. Cel puțin să fi servit la ceva și să ne ajute în viitor, Liz. Nu crezi? Eu cred așa de tare că mă întreb dacă nu o să instituim noi un fel de sărbătoare națională numai pentru noi doi. Ceva așa ca Sfântul Brownlow va veni și va aduce icre negre. Nu te arunci la pieptul meu?
Hugh, ce bine e în brațele tale. Ești pur și simplu minunat. Nu exagerezi, Liz. Sunt milioane de Hugh Preston care alergă prin lume scumpă. Tu ai avut norocul și ai căzut pe cel mai fermecător. Atunci chiar adevărat? Îl păstrezi pe bătrânul tău clown obosit care și-a făcut ultimele tumbe în onoarea ta? Îl păstrez. Vezi tu, Liz, cu noi nu va fi niciodată ceva perfect, dar vom fi noi. Și acum știm că nimic nu poate înlocui asta. Trebuie să facem neapărat ordine în toată harababura, nu? O să facem. Pentru un moment sunt încă nițel zdruncinată, dar o să treacă. O să mă ajuți tu. Îți jur că nu pe John îl regret. Cum să-ți spun, îmi pare rău numai pentru că i-am spus totul atât de brutal. Am fost foarte rea și cred că va fi foarte nenorocit. Săracul, el mă iubește. Nu e prima oară că iubește, fi liniștit. Are abonament. Cât se face până la gară? 1 minut, 2? De ce, vrei să te duci? Nu chiar. Vreau altceva. Vreau să văd ceva. Alo, poșta? Dă-mi gara, te rog, aici 309 la Stonewall. Dar de ce telefonezi la gară? Simplă verificare, draga mea. Alo, gara? Domnul Crosby? Aici Hugh Preston. Ce mai faci, domnule Crosby? Perfect. Și treburile merg? Apropo, o tânără prietenă de-a noastră tocmai a plecat de la noi să prindă trenul de Londra și aș vrea să știu... Da, răpitoare, ea e... Cu un domn într-o mașină imensă, exact. Bun. Da, înțeleg. Ce vrei, eterna luptă între drumul de fier și șosea. Mulțumesc, domnule Crosby, la revedere. Am înțeles. N-au luat trenul, au continuat amândoi drumul până la Londra cu mașina imensă a lui Brownlow. Exact, domnul Crosby e distrus. Se pare că au mers până pe peron și pe urmă brusc au întors spatele trenului și au plecat mai departe. Aș da orice ca să găsesc ceva hazliu de spus acum iubito, dar nu reușesc. Nici eu. Nu crezi că dacă ne-am depărtat un pic de evenimente, am privit totul cu alți ochi? Ce vrei să spui? Tu ai bagajele făcute. N-ai decât să le faci și pe ale mele și o ștergem amândoi la braț. Îți convine? Eu, dragul meu, dar e imposibil, nu se pleacă așa. Unde vrei să ne ducem? Milano, Roma, Florența, Siena, Veneția. Uite biletele. Hugh, le-ai luat lui John. I-am lăsat mii de scuze și banii respectivi. Și acum, doamnă Preston, la drum pentru a 7-a noastră călătorie de nuntă. Ați ascultat Un weekend de adio, comedie de Marc Gilbert Sauvageon, versiune radiofonică de Angela Plati. Distribuția a fost următoarea: Hugh, Radu Beligan, artist al poporului; Liz, Sanda Toma; Brownlow, Ștefan Iordache; domnișoara Forsyth, Melania Cârje; doamna Grey, Tamara Buciuceanu; regia de studio, Crânguța Manea; regia muzicală, Romeo Chelaru; regia tehnică, Ion Mihailescu; regia artistică, Dan Puican.